Bună și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi o să jucăm singurul joc care nu m-a dezamăgit niciodată, Brawl Stars. Vedem ce mai trebuie să maxăm pe aici. Vă place contul? Să zicem că e ok pentru început. Adică am o grămadă de hipercharge. Uitați-vă aici, 1, 2, 3, 4, 6, 12. Da, în fine. Nimeni nu-l upgradează pe Cordelius. Asta e clară. Dar stai mă, eu l-aveam pe Cordelius. Da, mă, da. Dar de ce e maxat? În fine, o să jucăm showdown mai mult. Mamă, sunt singurul care n-are diamond. Am un net. Să-mi bat piciorul. Nu. Se bat doi henci. Periculos ăsta. Drăguț Cordelius ăsta. Da, foarte bun. Mamă. Ia unde e ăla mic. Interesant. Motorul care trebuie să-l fac e Colt. Bo. Interesant. Frank. Nu se merită. Hai, pare ok. Da, Cordelius joc. Dintre toți, numai Cordelius și Dynamite am făcut mai multe trofee pe ei. Îmi bag piciorul. Și asta nu contează, frate. Poate să vină ăștia la greu. Dar e greu rău de tot. Ia.
Sud America, nu e rău. Când să ajung... nu mai e mult. O să fie 1000% ăsta. Atunci o să poți faci multe. Mai joc și cu altcineva. Nu. Lumii. Să-mi dați o notă de la 1 la 10 contului meu. Adică e ok. Păi oameni buni, dar voi știți ce limbă vorbește asta? Mamă, am un net slab. De la apropiere văd că dă mai mult damage. Perfect. Văd asta italiancă, dar nu-mi dau seama. Da, știu ce fac, plasez două. Naiba. Plasez unul aici și unul aici. Știam eu că vine. Dar nu, aștept așa. Ce slabă e. Perfect. Să văd cu cine joc. Mostrofii. Să vă arăt cum se joacă cu Dynamite. Bine, mă, vă arăt cum se joacă un pro player cu Dynamite. Numai să nu-mi dea erori și chestii, că dacă da, m-am dus. Ok, o să fie greu meciul. Acum Dynamite care 3 de ăștia. Ok. Nici eu nu o știam pe asta. Ce? De când există un gadget care te trage în spate? În fine, eu am lipsit la cam ultimele update-uri și nu mai știu ce s-a întâmplat prea multe. Asta cu Dynamite e OP. N-am ce zice asta cu 3 hituri. Că înainte erau 2 și erau nașpa. Că trebuia să aștepți mult.
mai much better. Na, frate, că am și un lag. Of. Vreau să vă arăt un meci ca la carte, dar nu pot că am un lag dezastruos. Perfect. Și parcă acum se încarcă și mai repede hiturile. Dar mi se pare foarte bună chestia asta, că gen... Mi se pare că nu-mi dă trofee. Nu. Mi se pare foarte bună chestia cu asta acum cu Dynamite, pentru că el, după ce că era și în dezavantaj... Da. E greu să joci la atâtea trofee. Hai că am înțeles. Știu și eu niște skill-uri de... Ce mă la el? Ador skin-ul ăsta pe Mortis. El, na. De ce atât de greu? Brusc e extrem de greu să farmezi cu Dynamite. Nu, că așa a fost mereu, dar Dynamite are o singură chestie. Așteaptă în buș. Cu gadget-ul. Stai la pândă la un cufăr. Da, originalul Dynamite. Și acum ai și gadgeturi infinite. Parcă. Perfect. Cât? Îmi dă mastery 225. Păi așa, da, mă. Oricum, asta e cea mai bună campată în bușuri și la Shelly și la orice. Și să nu mă faceți nu, că nici voi nu v-ați descurcat. Acum... Nu aici. Frankenstein-ul ăla. Hai că am înțeles. Uneori tactica asta e și bună și rea, pentru că atunci când vine un Frank care are extrem de multă viață, nu prea mai ai ce face. Pare un buff imens pentru Dynamite chestia asta. Și înainte erau numai 2 sau 3 gadgeturi, mi se pare.
Ce nașpa. Uite mă și tu camperii. Bă, numai eu am dreptul să stau în duș și să aștept. Ce să spun? Eu sunt singurul cu gol. Și a început să nu mă placă Star Power. Uitați și voi de ce. Cum mă aștept? Am destulă via. De ce naiba am dat gadgetul? A trebuit să mă mut mai în față în curând. În curând. Da, foarte curând. Unul sunt sigur că campează ca mine. O să aștept timerul ăsta. Mamă, cât de mult m-a afectat. Da, asta clar. E clar cine a câștigat. Dar mie tot îmi convine. Vreau să maxez și eu măcar pe dai, numai că cu ăsta... Oameni buni, mai se va termina episodul pentru că cred că și pe voi v-am plictisit. Ia, facem un unboxing. Epic. Nu-i rău. Da, cum spuneam, nu-i rău. Ia să vedem ce pe shop. Interglitch Griff. Da, trebuie să n-ai ce face să cumperi așa ceva. Da, arată șmecher skin-urile astea noi, n-am ce zice. Și îți bune pentru că și... Da. Beautiful. La mea. Bine, oameni buni, aici se va termina episodul, încheia episodul. Și
Pa, pa!